Avem bucuria de a sta de vorbă astăzi cu Dorin Cioabă, regele internațional al romilor, președintele Asociației Internaționale a Romilor, pastor, om politic, o personalitate foarte cunoscută a vieții românești. Dar mai mult decât atât, un om care este foarte obișnuit cu camerele de luat vederi. Frate Dorin, aș vrea discuția noastră să se axeze în această zi în mod special pe valorile creștine și aș vrea să încep de la istoria familiei tale. O istorie foarte frumoasă pe care aș vrea să ne-o spui în câteva cuvinte și aș vrea în mod special să subliniez cum a apărut Evanghelia în familia voastră. Da, vă mulțumesc pentru că ați poposit aici la Casa Regală și mă bucur că pot să stau la un dialog cu dumneavoastră. Doresc ca Dumnezeu să binecuvânteze discuția noastră. Vreau să vă spun că familia Cioabă a avut un rol foarte important în răspândirea cuvântului lui Dumnezeu în comunitatea de romi. Pentru că Dumnezeu ne-a ales ca familie și în timpul regimului comunist au venit foarte mulți misionari și toți veneau la conducător. Pe vremea aceea se numea conducătorul Bulibașa, conducătorul romilor, și toți ziceau, vrem la Bulibașa. Și securitatea aducea, și poliția, și oficialitățile, și îi anunțau pe bunicul meu și spuneau, vezi că sunt reporteri, sunt misionari. Prima dată noi n-am știut, sau familia, mai bine zis, că eram mai tânăr, copil fiind, n-a știut multe lucruri despre credință, despre Dumnezeu. Nici măcar despre credința ortodoxă, cum pretindeam noi că suntem. Și ei știau un singur lucru, că preotul are voie să pună mâna pe Biblie, n-avea voie să aibă Biblie, n-avea voie să facă anumite rugăciuni, trebuia totul să se întâmple prin intermediul bisericii, dacă aveau anumite probleme. Ei mergeau la biserică numai când se botezau, când aveau anumite evenimente importante, cum ar fi Paștele, Crăciunul. Și atunci misionarii care au venit prima dată au adus Biblii și le-au dat Bibliile în mână. A fost prima reacție a familiei, că au zis, nu punem mâna pe așa ceva. Noi nu suntem preoți. Și misionarii au zis, ba da, cu toții suntem de acum preoți și trebuie să citiți și trebuie să aveți Biblia în casă. Și ne-au explicat cât de binecuvântați o să fim dacă avem o Biblie în casă și că lucrul acesta va atrage binecuvântarea lui Dumnezeu. Și atunci am primit pentru prima dată Bibliile. Bineînțeles că pe lângă Bibliile acestea, misionarii veneau și cu ceva daruri. Și lucrul acesta a început să-i atragă pe ceilalți membri din familie. Și bunicul le spunea, iară vin pocăiții și dacă veniți și voi să auziți, primiți și ceva la sfârșit. Un pachet de cafea sau, mă rog, tinerii dulciuri, ceva. Și iată că sămânța aceasta care a fost aruncată, așa cum spune Sfânta Scriptură, cuvântul lui Dumnezeu se întoarce întotdeauna cu rod, a început să dea roade. Și eu fiind bolnav în perioada aceea, mama mea era foarte disperată. Pentru că medicii nu găseau exact problema pe care o aveam și eu slăbisem foarte mult și mi-era rău. Și atunci mama mea a spus, voi tot vorbiți de Dumnezeu, de Domnul Iisus Hristos, că vindecă. Uite, eu am copilul meu care e bolnav. Și am zis, da, uite, este un test pe care adun încoace. Și s-au rugat frații din Franța, din Germania, care veniseră atunci cu ocazia inundațiilor, care a fost în 1973 sau 74. Și am fost vindecat. În urma rugăciunii am început să-mi revin și atunci mama mea a spus, într-adevăr există Dumnezeu. Dumnezeu. Și ea a fost prima care a făcut
legământul. Cum au privit ceilalți din familie întoarcerea ei? Bunicul, tata? Întoarcerea ei a produs un mare scandal în familie. Pe de o parte, familia noastră a fost de acord și că a știut că n-a făcut ceva rău, însă familia ei, bunicul meu, tatăl mamei de la Târgu Jiu, a fost foarte înverșunat. Și a zis că cum să-i stricăm noi credința fiicei lui și că ne-am bătut joc de ea și mare scandal, a vrut să-l despartă pe tata de ea și până la un moment dat a venit și a luat-o la el și cât a stat acolo i-a spus mamei să meargă la preot să se despocăiască. Și când mama a auzit așa ceva, i-a spus da, da, fac exact ceea ce spui tu. L-a sunat pe tata și a zis vino să mă iei că eu nu mai am ce să fac aici. Eu, dacă am plecat pe calea aceasta, nu pot să dau înapoi. Și din unele discuții anterioare pe care le-am avut, mi-aduc aminte că mi-ai spus că bunicul a avut dorința să se boteze în America. Da, care că, e da, istoria că, acestei botez? Misionarii aceștia veneau în continuu. Ei veneau de câteva ori pe an. După aceea veneau frații din Sibiu, pentru că erau conectați, fratele Poplăceanu, alți frați misionari din Sibiu, care veneau săptămânal și făceau rugăciuni cu noi și nu ne-au lăsat nici cum, să zic așa, liber. Tot timpul ne-au ținut în contact cu lucrarea lui Dumnezeu. Iar bunicul întotdeauna le spunea, când veneau oamenii aceștia, vă dați seama că după fiecare evanghelizare spuneau, nu, domnule Cioabă, trebuie să faci legământul, văd că îți place. Bunicul era foarte cercetat de cuvântul lui Dumnezeu. Plângea, se ruga, el era foarte credincios, el întotdeauna nu se punea în pat până nu-și făcea rugăciunea, la masă se ruga, când pleca din Sibiu, când venea înapoi, avea acest dar, să zicem așa, de a cere de la Dumnezeu binecuvântare. Dar el întotdeauna le-a zis, dom'le, eu sunt un om important pentru comunitate. Și eu dacă Dumnezeu vrea să mă botez, eu nu vreau să mă botez într-un râu, ci eu vreau să mă botez într-un ocean. Și foarte mulți au considerat această dorință a lui, să spunem așa, ceva, un moft. Unii poate s-au și supărat, alții poate au considerat că e un act de mândrie sau de ceva. Dar iată că la un moment dat bunicul, din cauza unor probleme pe care le-am avut cu securitatea și prin faptul că familia noastră deja deranja sistemul și familia Ceaușescu, a fost, să zicem, expuzat așa, fără să, pentru că i s-a spus, ei, familia, îți dăm viză și pleci în America să nu ne mai creezi probleme. Și el a plecat în America cu scopul de a ne găsi acolo o teren, casă, și noi să vindem tot de aici și să plecăm. Asta era în 1989. Și acolo a ajuns într-o biserică românească din Los Angeles, unde pastor era unul dintre cei care îl misiona și era prieten cu el, fratele Șamu, un dezident foarte cunoscut, să zicem așa, al perioadei respective. Și tot așa a fost expulsat din țară ca să nu mai misioneze oamenii. Și atunci, în biserică, cum se rugau, Duhul Sfânt i-a descoperit și i-a spus, bărbatule, ai făcut o promisiune, că tu, dacă vei ajunge unde este oceanul, vei face botezul. Și atunci bunicul și-a adus într-adevăr aminte și a zis, așa este. Și atunci păstorii au zis, uite oceanul. Ce te împiedică. Ce te împiedică, ca și famenul. Uite apa. Și atunci el a zis, a dat telefon și ne-a spus, m-am botezat în ocean. Chiar a fost o situație comică, că l-au băgat în ocean și erau valurile foarte mari, l-au pierdut la un moment dat, era cât pe aici să se înece, dar ne-a dat telefon și ne-a spus,
schimbarea a început. Eu m-am botezat, acum urmează ca voi să veniți aici. Însă a venit Revoluția și în loc să mai mergem noi în America, a venit el acasă. Se pare că nu i-a plăcut America. Nu i-a plăcut America. Bine, sau s-a gândit în mod special la familie, la familie, vremurile de libertate pe care urmam să le trăim, la oportunități. Da, faptul că el pleca în America cu familia însemna că abandonează tot ceea ce a făcut. Un lider nu-și abandonează turma. Și atunci, dacă s-a oferit posibilitatea aceasta de libertate și putea să-și exprime problemele și să-i ajută pe confrați, atunci a zis, nu, n-am ce să fac aici, vin înapoi. Ce îți mai amintești de bunicul? Ce fel de om a fost? Bunicul a fost un om credincios. El, lucrul acesta, ni l-a împrumutat și nouă, să spunem. El întotdeauna a pus pe primul plan, nu viața lui, nu persoana lui, ci a ajutat pe ceilalți. Și pentru asta a avut foarte mult de suferit, pentru că a stat și arestat în regimul comunist, i-a fost și confiscată toată averea, i-au fost trase unghiile de la mână de securiști ca cu scopul de a îi trăda pe cei din comunitate care au aur să afle informații de la el. Deci a trecut prin niște chinuri foarte mari, dar el niciodată n-a abandonat ceea ce Dumnezeu i-a dat ca sarcină, așa cum i-a dat lui Moise, să scoată poporul din robia egipteană. Vedem că Dumnezeu i-a dat această sarcină să scoată poporul romilor din nomadism, pentru că noi eram un popor nomad și Ioan Cioba a fost cel dintâi care a dus la emanciparea acestei comunități, el și-a cumpărat prima dată casă, a avut prima dată permis. Cu el începe toate lucrurile din istoria acestui popor. De aceea eu am și o carte pe care vreau să o public, deja e gata, trebuie să o public în cel mai scurt timp, Ioan Cioabă întâiul. Pentru că el a fost întâiul, care a avut mașină, care a avut televizor, care și-a luat acasă, care și-a dat copiii la școală. Cu el a început fiecare lucru pe care noi îl avem acum, să spunem. Și întâiul care s-a întors la Domnul. Și întâiul care s-a întors la Domnul. Dintre bărbații din familie. Exact, da. Credința aceasta, care a fost semănată de către bunicu, a încolțit și în inima tatălui și mai târziu și în inima ta. Exact. Eu mi-l amintesc pe tata ca un om deosebit de elegant, stilat, educat, prietenos. Plecarea lui în veșnicie, într-un mod așa surprinzător, pe neașteptate, ne-a surprins pe toți și bănuiesc că cel mai mult v-a surprins pe voi cei din familie. Așa. Dacă ar fi să vorbești despre tatăl tău, cum a fost Florin Cioabă privit prin prisma băiatului lui? Tata, în afară de faptul că eu am avut o relație de prietenie cu el, noi am fost, vedeți, și foarte apropiați de vârstă. Pentru că diferența între noi a fost de 15 ani. La 15 ani tata m-a avut pe mine. Și oriunde mergeam, ni se spunea că suntem frați. Deci a fost fratele. Mă rog, oamenii ne confundau. Și eu aveam o relație specială cu tatăl meu. Relația aceasta a ajuns după aceea să continue și în biserică. Iată, după ce tata l-a primit pe Domnul Iisus Hristos și el a devenit slujitor. După un timp, Dumnezeu m-a chemat și pe mine, într-un mod, să spunem așa, spectaculos, pentru că, la rândul meu, fiind, să zicem așa, oaia mai neagră a familiei, adică dacă veneau frații, spuneau, cine urmează, cine mai e nepocăit? Păi, tata spunea, ne rugăm pentru Dorin, aș vrea pe Dorin lângă mine. Și tata îmi spunea de multe ori, hai, Dorine, lasă lucrurile acestea. Și dați seama, tata era păstor, eu aveam o fabrică de bere, aveam casă de amanet, produceam bere, aveam casă de amanet și aveam magazinul unde vindeam țigări și băuturi alcoolice. Deci,
practic lucram împotriva ceea ce spunea tata, adică eu eram, să zic așa, încolțit de activitățile acestea care distrug relația cu Dumnezeu. Și frații se tot rugau, nu știu de ce, la un moment dat am văzut că fabrica mea a dat faliment, magazinul nu mai mergea și casa de amene mi-a fost spartă de hoți, mi-a furat aurul și am văzut că toate lucrurile nu mai merg bine. Și vă zic, este rugăciunea oamenilor care se roagă pentru mine. Și într-o dimineață am auzit o voce puternică care m-a trezit din somn, era pe 6 ianuarie în 2002 și vocea aceea puternică mi-a zis a venit ziua socotelii. Și am văzut proiectat așa pe perete un mare sicriu, cum cineva se pregăteau două mâini să-i pună capacul. Și atunci mi-am dat seama că este Dumnezeu și că în acea dimineață voi încheia socotelile. Și am zis, Doamne, te rog să-mi îngădui să repar tot ceea ce este în viața mea. Vreau să mă pocăiesc, vreau să mă duc la tatăl meu, vreau să îi spun și vreau să mă botez. Te rog să mă îngădui, să-mi dai, să nu-mi iei viața. Și Domnul mi-a arătat, chiar și am zis, vreau să-mi fac un costum de haine și Domnul a zis, tu ai hainele pregătite. Și într-adevăr aveam un costum cu câțiva ani de zile cumpărat, făcut de soția mea la comandă, un costum din haine, dintr-un material alb, pe care n-am avut nicio ocazie să-l port, costum alb. Și uitasem de el și eu și ea, dar în acea dimineață mi-a arătat unde se află acel costum. Și m-am dus dimineața, ca să fiu mai concentrat în mărturie, m-am dus dimineața la tatăl meu și i-am spus, Dumnezeul căreia tu îi slujești, mie mi-a vorbit în această dimineață. Și te rog să vii cu mine la râu și să mă botez. Pentru că eu am câștigat timpul acesta pentru a mă boteza, dacă nu i-am văzut ce se poate întâmpla cu mine. Dumnezeu încheie socotelile. Și tata a zis, cum? Minus 20 de grade afară, cum să te duc la râu? Eu sunt bolnav, eu am cardiac. Am zis, nu mă interesează. Tata a zis, păi lasă să chemăm păstor, să chemăm lucrător, să facem o sărbătoare mare. Am zis, nu, tu și cu mine, dacă mai vrea cineva să vină, e problema lor. Dar acum, eu știu cât timp am câștigat și timpul acesta este pentru a primi pe Domnul. Și am fost la apa botezului, când am ajuns la râu, am constatat că nu există râu, a fost înghețat, era zăpadă peste tot, a luat un unghi de-al meu un topor, a spart gheața și am făcut botez la copcă. Am intrat împreună cu tata, pentru că n-am vrut să fac în cadă sau, mă rog, în biserică, în baptistier, am vrut în râu. Așa știam că trebuie să fac. Și am primit pe Domnul. Și vreau să vă spun că din momentul acela m-am dus la tata la biserică și i-am spus, eu nu vreau să fiu un simplu enoriaș, mie dăm de lucru. Amin. Ce imagine frumoasă, tata botezându-și fiul. Da. O imagine grozavă. Știu momentul în care tata a plecat în veșnicie și am fost prezent alături de voi, a fost plin de lume, foarte multe televiziuni. Întrebarea mea este următoarea. Plecarea tatălui în veșnicie a schimbat într-un mod radical, inevitabil și istoria vieții. Te-ai simțit copleșit de noile responsabilități pe care Dumnezeu și în același timp cei din etnia romă ți le-au pus pe umeri odată cu plecarea tatălui în veșnicie? Da, să știi că abia acum îmi dau seama cât de greu a fost și abia acum îmi dau seama cât de important a fost actul de legământ pe care l-am făcut cu Dumnezeu, pentru că dacă nu eram un copil al Domnului, cred că nu făceam față la toate aceste greutăți care au venit pe umerii mei. Pe de o parte, responsabilitatea de a prelua biserica, pentru că biserica se afla într-un impas. Nu se putea
continua activitatea, nu era cine să lucreze, să conducă activitatea. Pe de altă parte, activitatea bisericii înseamnă încă 100 de alte biserici care fac parte din biserica aceasta și trebuia dat un semnal puternic că noi nu abandonăm și că trebuie să mergem înainte. Apoi, activitatea internațională politică a tatălui meu a trebuit și aceasta preluată și n-am putut să las frâiele acestei organizații în mâinile altor oameni care nu știau. Eu eram angrenat și în această structură. Și iată că la un moment dat mi-am dat seama cât de multe lucruri avea tata pe cap și se descurca, să zicem, bine din cauza că Domnul era cu el, dar am preluat foarte mult dintre ele. Acum nu pot eu să spun dacă am și reușit totul, dar vreau să spun că eu cred că lucrurile stau pe o linie de plutire. Aș fi putut să fac și mai mult decât, dar știți cum este, când e singur, când tragi... Da, acum cine cunoaște parte din istoria comunității își dă seama de faptul că, deși plecarea tatălui a fost o pierdere, activitatea a continuat și eu cred că ai continuat-o bine. Ai dus mai departe aspirațiile tatălui, proiectele tatălui. Spune-mi puțin despre Centrul Creștin al Romilor și despre aceste peste 100 de biserici. Care sunt nevoile acestor comunități? Care e nevoia cea mai mare pentru cei care slujesc în aceste biserici? Nevoia înființării acestui centru a venit în urma problemelor pe care comunitatea de rom le-a avut la nivelul bisericilor din cadrul cultului. Fie că erau baptiste sau pentecostale, pentru că sau adventiste, mai era și o categorie de rom care se ocupă cu care merg pe linia aceasta adventistă. Întotdeauna romii, așa cum în toate activitățile zilnice, să spunem așa, în societate, un pic au fost marginalizați. Lucrul acesta s-a simțit și în biserică, în sensul că la început li s-au dat locuri mai bune, după care tot mai spre ieșire, nu i-au lăsat deloc să slujească, iar lucrarea dădea să se stingă în rândul comunităților. Adică oamenii simțeau nevoia să meargă, să-și invite rudele, neamurile la o evanghelizare, dar când îi duceau în bisericile propriu-zis, ei nu erau băgați în seamă. Și atunci era foarte greu să primească cuvântul din partea unor doctori în teologie, unor oameni foarte bine învățați, unor anumite predici care... Oamenii nu înțelegeau multe din lucruri și nimeni nu stătea să se coboare la nivelul lor să le spună despre Domnul Iisus Hristos. Și atunci s-a născut, să spunem așa, anumiți lucrători din rândul comunității, care mergeau prin casele oamenilor, se strângeau în anumite grupulețe, se rugau, anumiți lideri, dar ei n-aveau autorizație, n-aveau biserică, n-aveau, să zicem, o umbrelă sub care să lucreze. Și nici nu au fost acceptați să facă studiu, mă rog, seminar biblic sau o facultate de teologie, pentru că n-aveau studiile necesare. Și iată când din această cauză tata a văzut că această discriminare a ajuns chiar și la nivelul lui, adică el era foarte bun, era foarte bine integrat cu biserica penticostală, dar după ce a văzut o răceală din partea celor de la biserica penticostală, iar tata s-a dus și a spus bunicului: uite, avem probleme, nu ne putem manifesta și noi, nu putem să slujim din cauza că suntem romi. Și bunicul s-a supărat foarte tare și a zis: renunț la sediul meu, sediul partidului, și vi-l dau să faceți biserică. Și când au auzit frații pentecostali din Sibiu, s-au bucurat de numai ce. Păi mergeți acolo,
Și faceți-vă voi și venim noi și vă căutăm când mai avem noi nevoie. Nu s-am implicat deloc. Da. Singurul care s-a implicat a fost fratele Poplăceanu prin Biserica Baptistă, care încă de la început, vreau să vă spun că baptiștii au avut un rol foarte important în ceea ce avem astăzi. Ori de câte ori am vorbit cu fratele Poplăceanu, întotdeauna a vorbit în termeni frumoși despre familia Cioabă și despre lucrarea pe care o faceți și am văzut că sentimentul este unul reciproc. Așa e. Pe lângă faptul că sunteți implicat în conducerea Centrului Creștin al Romilor, sunteți implicat în calitate de președinte al IRU. Ce este IRU? Care este activitatea acestei organizații? Cu ce se ocupă? Da, cum ajută ea etnia? Activitatea organizației internaționale este cu preponderență în conservarea tradițiilor și culturii noastre. Noi ne-am luptat foarte mult să conservăm aceste tradiții și obiceiuri care ne identificăm, pentru că dacă s-ar pierde lucrurile acestea, n-am mai fi recunoscuți ca și o națiune. Această organizație a fost înființată în 1971 la Londra, când a avut loc primul congres al romilor și acolo s-a hotărât să avem un steag, s-a hotărât să avem un imn, s-a hotărât să fim o națiune fără teritoriu, bine, nerecunoscută într-un mod oficial, dar sperăm că cu timpul se va rezolva și asta. Și de atunci ne luptăm pentru drepturile romilor, adică ca ei să aibă acces la școală, ca ei să aibă acces la religie, la biserică, ca ei să poată să aibă locuri speciale la facultăți. Amendăm ori de câte ori acțiunile de discriminare împotriva comunității. Încercăm să-i ajutăm să-i scoatem din acest impas în care se află. Punem presiune pe guverne să elaboreze anumite legi și proiecte prin care să-i ajute. Acum ne-am mutat și bombardăm pe cei de la Uniunea Europeană, cerem ca ei să le ajute. Nu putem să facem mult mare lucru pentru că e mai multă vorbărie. Toți vor să-i ajute pe rom, dar concret prea puțin se implică. Banii care au fost dați pentru romi au ajuns în alte părți. Situația e foarte, foarte delicată și vrem să ne luăm noi frâiele în mâinile noastre. Adică să nu mai depindem de anumite instituții care nu ne ajută și de aceea am vrut să punem foarte mult accentul pe școlarizare. Să îi calificăm și să avem oameni calificați pentru a se descurca. În urmă cu aproximativ 2 ani am avut ocazia să mergem împreună în America. Ai călcat oarecum pe urmele bunicului. Cum definești experiența pe care ai trăit-o în America? Ce te-a impresionat? Ce te-a dezamăgit în această țară? Ce ai învățat fiind în America? Îți mai dorești să mergi? Da, dar nu în perioada asta. Să știți că America a fost, să zicem așa, unul dintre visele mele, visul american, nu? Îmi doream foarte mult să merg în America, dar îmi doream tot atât de mult să cunosc latura creștină a Americii, pentru că foarte mulți misionari veneau de acolo și ori de câte ori veneau prin țară, îmi spuneau, hai Dorin și tu la noi, vino. Și cred că aș fi putut să stau în America ani de zile numai să merg pe la toți cei care au venit pe aici și aveam unde să stau. Nu, asta a fost problema. Problema a fost că am vrut să merg cu cineva care cunoaște, care mă poate duce în anumite locuri unde îmi doresc. Și Dumnezeu a pus în inima ta, Ionel, să se lege așa o prietenie între noi și atunci când ți-am spus despre visul ăsta al meu, ai spus, gata, pregătește-te că plecăm în America. Altfel, nu cred că mergeam.
pentru că... Ce ți-a plăcut? Am fost la Capitoliu, am fost la Muzeul Bibliei, am participat... Cel mai mult mi-a plăcut în Washington Muzeul Bibliei. Deci acolo a fost într-adevăr un loc în care am văzut cât de importantă este Biblia pentru americani, pentru că au ridicat un astfel de monument, dacă e să spune. Și nici n-am crezut că poate să fie un muzeu al Bibliei. Adică, dom'le, ce poate Biblia să ne mai arate? Dar faptul că am mers prin această clădire imensă, am văzut acolo și am trăit niște momente unice. Și am văzut impactul pe care Biblia l-a avut în societate, societate, și cât a schimbat și cât a fost foarte important. Cum privești tu, ca și creștin, dar mai ales ca și păstor, Sfânta Scriptură? Ce reprezintă Biblia pentru tine? Biblia pentru mine reprezintă codul de viață, în care noi găsim acolo tot ceea ce trebuie să facem, tot ceea ce să ducem la îndeplinire. Acolo este cuvântul lui Dumnezeu, acolo este hrana de care avem nevoie, acolo este morala pe care trebuie noi să o avem în viața noastră. Biblia este cartea care, eu cred că, de care nu ne putem detașa nici odată. Pentru că ori de câte ori citim această carte, chiar dacă o recitim, pentru că am recitit-o deja fiecare, găsim tot timpul lucru noi. Și eu cred că lucrul acesta este în urma dispoziției noastre. Dacă o citesc în urma unui necas, unei probleme care mi s-a întâmplat, găsesc acolo niște cuvinte care îmi pansează sufletul, care le simt ca și cum m-aș descărca de problemele mele și aș găsi alinare în suferință. Dacă sunt bucuros și citesc Biblia în urma unei realizări, unei mari bucurii, găsesc cu totul altfel cuvântul lui Dumnezeu. Și eu cred că Biblia ne vorbește după starea noastră sufletească și ne ajută să depășim anumite bariere și să trecem peste anumite... Cum vezi viitorul etniei pe care o conduci? Va urma o perioadă de asimilare? Se vor româniza o parte dintre romi? Desigur că sunt foarte mulți plecați dincolo de granițele țării. Veți reuși să vă păstrați tradițiile, obiceiurile? Ce se va întâmpla cu generațiile viitoare? Frate Ionel, eu pot să spun că Biblia și Cuvântul lui Dumnezeu au făcut mai mult decât toți banii Uniunii Europene. S-au dat milioane, sute de milioane de euro, nici nu știu exact sumele, pentru această comunitate. S-au încercat atât de multe proiecte, s-au înființat atât de multe comisii, dar n-au avut niciun rezultat. Rezultatul a avut Biblia. Unde a intrat Cuvântul lui Dumnezeu, acolo oamenii s-au schimbat. Acolo oamenii s-au integrat. Și de aceea noi trebuie să înțelegem, și liderii, cei care vor într-adevăr să ajute comunitatea asta de rom, ar trebui să focalizeze mai multe fonduri spre a înființa biserici sau să le dezvolte pe cele care sunt. Pentru că, iată, oamenii s-au schimbat. Oamenii au altă percepție, oamenii au alte valori pentru care luptă. Deja le spunem noi la oameni, vezi că Uniunea Europeană a dat o lege și dacă nu țineți legea asta, veți păți nu știu ce sau veți fi sancționați. Când este vorba de Cuvântul lui Dumnezeu, Cuvântul lui Dumnezeu îi schimbă. Și pe bețiv, care stătea cu sticla în mână și nu se putea integra, cum are Biblia în mână și merge în comunitate și propovăduiește Cuvântul. Și oamenii spun, dom'le, dar cine l-a schimbat pe omul acesta, care a fost un rebut al societății? Pentru că despre asta vorbim. Să câștigăm ceea ce societatea a aruncat, să reciclăm acești oameni, să-i aducem înapoi, să-i punem în slujbă. Pentru că Dumnezeu spune, eu vreau ca copiii mei să fie cap și nu coadă. Și iată că Dumnezeu a făcut din femeile ghicitoare, le-a transformat și le-a făcut în prorocițe, misionare. Iată că acolo unde pleacă din România, pentru că n-au locuri de muncă și
Sunt în Anglia, sunt în Germania. Acolo unde merg, ei merg cu biserica, s-au mutat cu toată biserica și au înființat acolo bisericuțe mici, se roagă și îl pun pe Dumnezeu înaintea la toate lucrurile acestea. Și copiilor merg la școală acum. Și unul dintre cele mai mari motivații să meargă la școală a fost tocmai asta. Că cei care sunt conducători în biserici au zis, îmi dau copilul la școală ca să-l fac pastor, să-l fac evanghelist. Dacă eu de-abia citesc Biblia și mi-e rușine că o citesc așa mai încet și pe litere și unii știu Biblia, dar nu știu să citească. Au memorat-o toată. Și își lasă copiii să meargă la școală pentru că au nevoie de predicatori, au nevoie de muzicieni, au nevoie de... Și iată cum cuvântul lui Dumnezeu face ceea ce nu au făcut instituțiile. Am văzut în luna ianuarie, dacă nu greșesc, când am fost la Sibiu, încă o dată faptul că Evanghelia are putere. Și la botezul pe care l-ai organizat atunci, bucuria mea a fost să văd foarte mulți români prezenți la serviciul de închinare. Cred că există o colaborare foarte bine, foarte bună în Sibiu între romi și români, mă refer din punct de vedere al creștinilor. Exact, da. De asemenea, există o colaborare foarte bună între creștini de diferite confesiuni. Dacă ar fi să transmiți un mesaj celor care urmăresc acest interviu, interviu care va fi difuzat pe Prodocens Media și apoi nădăjduim și prin intermediul celor de la Vox Dei Ministries, prietenul nostru Caius Obiadă din Statele Unite, ce mesaj le-ai transmite celor care ne urmăresc? În primul rând, aș vrea să-i rog pe toți să aibă un duh de acceptare. Pentru că, în primul rând, trebuie să treacă peste aceste bariere al etniei. Sunt foarte mulți care încă sunt creștini și care au această reținere. Nu mergem să ne rugăm cu romii. De ce și romii să devină copiii lui Dumnezeu? Nu credem că romii sunt sfinți, se sfințesc. Romii sunt oameni care se întorc înapoi, care nu merg bine pe cale. Există foarte multe astfel de opinii în rândul creștinilor. Eu văd reacțiile lor care tot scriu pe anumite site-uri de socializare. Atunci când mai predică câte un rom, încep să bombardeze. Nu ceilalți, ci creștinii. Frații din biserici. Că voi romii sunteți așa, că voi nu sunteți așa, că voi nu faceți anumite lucruri. Eu vreau să, în primul rând, trebuie să ne cunoască. Și Dumnezeu spune în cuvântul Lui că noi trebuie să ne iubim unii pe alții. Ca să ne iubim unii pe alții, trebuie să ne cunoaștem și tradițiile și obiceiurile. Și să vedem că anumite lucruri nu le facem din cauza mândriei sau din cauza neascultării, ci unele cauze se întâmplă din cauza că noi suntem învățați în felul acesta. Ne putem și dezvăța, dar lucrul acesta nu se poate schimba într-o perioadă foarte scurtă. De exemplu, ar fi căsătoriile. La noi căsătoriile sunt timpurii, cu copiii mai tineri, nu? Unele biserici nu acceptă chestiunea asta și de ce se fac căsătorii mixte. Dau un exemplu, Biserica Adventistă i-a condamnat foarte mult și i-a exclus din biserică pe romi din cauza acestor căsătorii. N-am văzut motivația biblică în toată lucrarea aceasta. Adică, dacă noi așa ne căsătorim, trebuie să continuăm până... Se poate schimba și perioada până la 18 ani, dar nu peste noapte, nu dintr-o dată. Apropo de chestiunea asta, mi-aduc aminte că spuneai la un moment dat că între romi divorțurile sunt foarte rare. Rata e de 1%. Ceea ce înseamnă că familiile de romi pun mare, mare accent pe dezvoltarea unei familii armonioase.
Și să știți că eu am găsit foarte multe asemănări între poporul lui Dumnezeu. În Vechiul Testament sunt foarte multe lucruri pe care romii le-au ținut și le țin fără să știe că ei prin asta împlinesc voia lui Dumnezeu. Eu le-am descoperit și le-am explicat de foarte multe ori în biserică. Pentru că Dumnezeu este Cel care a înființat această instituție a căsătoriei. Și Dumnezeu vrea ca rolul bărbatului și rolul femeii să fie foarte bine determinate în această relație. Pentru că toate problemele se întâmplă când balanța aceasta înclină într-o parte sau în cealaltă. Vedeți, Uniunea Europeană la un moment dat mi-a zis mie, domnule Cioabă, noi nu mai stăm de vorbă dacă în organizația dumneavoastră, în conducere, nu sunt o parte și femei. Pentru că dumneavoastră înseamnă că faceți discriminare și că... Vedeți? Noi am dat rolul femeii, rolul pe care l-a dat Dumnezeu. Și în momentul în care s-au schimbat anumite lucruri și când femeia ajunge să aducă bani în casă și să aibă o funcție mai mare decât a bărbatului, păi încep și problemele atunci, nu? Și atunci cine pe cine pune la treabă? Pentru că dacă o femeie ajunge prim-ministru, uite, am avut și cazurile astea, nu? Soțul ei atunci este într-o situație mai delicată. De aceea romii au zis, femeia trebuie să aibă grijă de familie, femeia trebuie să asculte de soțul ei, să asculte de Dumnezeu și lucrurile acestea au închegat familia și i-au dat o valoare pe care i-a dat-o Dumnezeu. Dacă noi le spunem copiilor noștri, păi du-te, acum ești mare în lume, cunoști cât mai multă lume și vezi care te potrivești. Adică e o invitație la păcat. Du-te și vezi ce femeie îți găsești, ce bărbat îți găsești. Adică noi totuși căsătoriile le facem în interesul familiei. Cine și cu frică de Dumnezeu. Da, cine te vizitează rămâne impresionat de familia frumoasă pe care o ai, de urmașii deosebiți și de respectul care există în casa voastră, de ospitalitate, de prietenie. Aș vrea să te întreb, care sunt dorințele cele mai mari ale familiei tale? Dorința mea cea mai mare este ca să pot să declar și eu așa cum a declarat Iosua, ca eu și toată casa mea să slujim Domnului. Amin. Am pe Nora și pe băiat care nu i-am forțat, lucrăm și ne rugăm pentru ei să se întoarcă și ei la Domnul. Copiii mei sunt binecuvântați, nepoții. Vreau ca, în primul rând, să-mi asigur familia că este în mâna lui Dumnezeu. Și ăsta este cel mai important lucru. La început emisiunii m-ai prezentat ca cu mai multe titluri, rege, președinte, pastor. Aș renunța la toate, dar nu la cel de pastor. Pentru că titlurile pământești, care sunt date de oameni, sunt bune și ele, dar sunt pentru un timp. Dar să fii slujitorul lui Dumnezeu, eu vreau să mă strămute, știi? Să slujesc în veșnicie. Acum, dacă toți regii ar sluji așa cum slujești tu, eu cred că lumea ar fi puțin altfel. Păi, poporul român ar putea să mă înțeleagă foarte bine. Pentru că Burebista a fost și rege și preot, nu? Și l-a ajutat foarte mult în a pune ordine în viața poporului român, nu? Ne aducem aminte de faptul că la daci le plăcea mult vinul, iată, și a dat atunci legea aceea să dea foc viei, să... Iată, când un conducător are și frică de Dumnezeu și lucrează pentru Domnul, își conduce poporul spre un drum bun, adică spre creștinizare. Și eu întotdeauna le spun, apropiați-vă de Dumnezeu. Și iată, foarte mulți oameni se întorc acum la Dumnezeu din cauza că au văzut că
noi care ne-am întors la Dumnezeu, practic nu am decăzut, ci practic am căpătat, suntem mult mai binecuvântați și în afacerile noastre, și în viața noastră, și în toate. Și de aceea îndemn pe toți să își reclădească relația cu Dumnezeu. Este foarte important, pentru că vedem că viața este scurtă, indiferent cât am trăit pe acest pământ, tot puțin este. Vedem că problemele pământești, orică le rezolvăm noi, orică nu, ele tot există. Sunt boli, sunt, iată, pandemii și tot felul de temeri pe care vin asupra noastră. Și noi trebuie să ne asigurăm să avem această asigurare, să ne asigurăm să avem această intrare în viața veșnică. Și îi mulțumesc lui Dumnezeu că comunitatea de romi a înțeles. Știi, frate Ionel, ce trebuie să înțeleagă oamenii? Noi n-am fost ortodoxi. Noi n-am fost nici catolici. Noi n-am fost nici... n-am avut nici zei, să spun, reformatori. N-am avut nici, mă rog, statui la care să ne rugăm. Noi n-am avut niciun Dumnezeu. Și faptul că credința în Domnul Iisus Hristos a ajuns și la noi, la noi a venit ca o mănușă. Adică noi n-ar trebui să spunem, a, eu nu mă las de ortodoxie. Noi am spus, au întrebat romii, stai puțin. Iisus a murit și pentru păcatele noastre ale romilor? Da. Dar atunci dați-l încoace pe Iisus. Înseamnă că noi nu să-L mai dăm drumul pe Domnul Iisus Hristos. Păi am aflat noi ceva ce oamenii din comunitate n-au știut. Că cineva și-a dat viața pentru romi. Nimeni n-a făcut lucrul acesta. Domnul Iisus a făcut, de fapt, nu numai pentru romi, pentru toți. Dar noi am personalizat-o. Și am zis, domne, pentru noi, adică și pentru noi, întotdeauna exista această întrebare. Când cineva făcea ceva, spunea, se aplică și romilor? Poate să primească și romii? Nu. Se dă terenul, s-au împărțit pădurile, la rom se dă? Nu se dă nimic la rom. S-au dat anumite ajutoare, anumite nu știu ce, la rom nu. Dar când a venit credința, la rom, da, no, s-a dat mântuirea, no. Este și pentru noi și atunci au zis, atunci am apucat-o pe drumul acesta. Noi nu am fost convertiți, noi am apucat pe Dumnezeu, dar știți cum? Am apucat pe Dumnezeu adevărat. Amin. Fără să ne mai încurcăm cu alte religii care să ne, să zicem, deruteze. În cele din urmă, lucrul acesta este cel mai important, să-L ai pe Hristos ca Domn și Mântuitor. Vreau să-ți mulțumesc foarte mult pentru timpul acesta și mă rog ca Dumnezeu să te binecuvinteze pe tine, familia, lucrarea pe care o faci și doresc tare mult ca interviul acesta să fie o provocare pentru foarte mulți români să învețe să accepte pe romi și în același timp pentru foarte mulți romi să învețe să-L caute pe Dumnezeu. În încheiere aș vrea să profit și eu de această ocazie și pentru că știu că emisiunea este foarte bine privită de foarte multă lume, aș vrea să vă spun un lucru. De foarte multe ori ne condamnați, ca și etnie, dar așa cum am zis, încercați să ne acceptați, încercați să ne înțelegeți, încercați să nu ne judecați. Pentru că de judecat am avut parte toată viața noastră. Și toată lumea ne-a arătat numai părțile rele. De ce? Nimeni nu arată părțile acestea bune. Adică faptul că vrem să ne îndreptăm, faptul că vrem să slujim Domnului și să nu mai vadă oamenii în noi că, vezi, noi acum am venit la Domnul Iisus Hristos că urmărim anumite facilități sau câștiguri. Noi am venit la Domnul Iisus Hristos că ne-am dat seama că El într-adevăr a murit pentru noi, pentru păcatele noastre și că noi vrem să-I slujim. Că nu o facem așa cum ar trebui. Sunt de acord. Și n-ar trebui pe posturile acestea de televiziune și de socializare să ne criticăm noi unii pe alții. Și ar trebui să ne rugăm unii pentru alții. Decât să ne criticați frați păstori, președinți de culte și de
mari profesori în teologie, mai bine ne-ați ajutat, mai bine ați venit pe la bisericile noastre și ne-ați arătat cum să îndreptăm și cum să facem să meargă lucrarea asta mult mai bine. Amin. Amin.